Scene apocaliptice seara trecută în comuna gorjană Aninoasa. După o oră de ploaie torențială, apa care s-a scurs de pe versanțe a ajuns în gospodăriile oamenilor. Situația s-a agravat în momentul în care pârâul din comună s-a colmatat din cauza aluviunilor. Localnicii de aici, din comuna Aninoasa, spun că nu s-au confruntat cu o asemenea situație și nu au trăit o asemenea sperietură niciodată, iar motivul pentru această sperietură este pârâul lângă care ne aflăm și noi acum, pârâul care trece prin mijlocul acestei localități. Și ca să vă faceți o idee, ieri după amiază, nivelul acestui pârâu depășea înălțimea mea, astfel că de la câțiva kilometri distanță apa a adus foarte multe aluviuni care au blocat curgerea acestui pârâu către râul Gilort. Astfel că în această zonă tot acest volum mare de apă s-a revărsat către gospodăriile oamenilor. Apa a rupt garduri, porți, a inundat beciurile caselor, a pătruns în locuințele oamenilor, iar foarte multe animale au murit înnecate. Va veni până la brâu. Și m-a nimerit la poartă, m-a luat și m-a dus așa cu totul. Motosapa aia în apă, betoniera în apă. Stăteam, scoteam capul pe ușă din sală să vedem dacă e cineva să mă salveze. Că nu puteam să ies în drum. Și în drum era tot o apă. Și am zis, dacă văd pe cineva, că a venit primăria, ceva, să ne scoată cu ceva de aici. Noi am zis că să scăpăm noi, ce să mai... Am zis că să ne suim sus acolo la balcon și ce vrea Dumnezeu acum, să scăpăm noi. Restul... Venea și din stânga și din dreapta apa și ne-a inundat, n-am avut ce face. Cu oretenile, cu porcii, cu toate beciurile pline, n-am avut șansă decât să ne urcăm în poducășe, altceva nu mai avea scăpare. N-am speriat, spus, nu, n-am văzut așa ceva, că am 53 de ani, păi mâine fac, dar n-am văzut așa. Am mai venit de o palmă, două, dar nu halul ăsta atâta de gardul pe din vale de tablă, de la jumate l-am pins în vale, l-a rupt tot. Din această dimineață, autoritățile au început evaluarea pagubelor. Peste 50 de gospodării au avut de suferit în urma viiturii de aseară. A trebuit să găsim soluții, să salvăm animale, oameni și tot ce s-a putut. În zona aceea de jos apa a fost foarte mare, chiar pe asfalt, undeva la peste 80 cm pe drum. La gospodărie a fost mult mai mare. Noi lucrăm la raport operativ, e foarte mult de lucru, personal foarte puțin și sperăm cât de curând să încheiem toată minima evaluare, că în 24 de ore trebuie să facem această evaluare. Localnicii din Aninoasa au început să-și curețe gospodăriile și așteaptă acum despăgubiri de la autorități pentru pierderile suferite.